din fructele coapte și cred în lumina de zi și noapte și în soare și în stele. Cred în primul sărut, în uitări și amintire, și cred în prieteni, și cred în iubire, și în poemele mele, și în poemele mele. Cred în vânt și în ploaie, într-un colț de odaie, în chemări și tăcere. Cred în gând și în putere. Cred în omul ce știe, cred în omul ce scrie, cred în omul ce învață, cred în viață. Adevărul e că nici eu nu știu ce să spun. Venisem doar să-l salut pe vechiul meu prieten, prieten de o viață, și speram să stea ascuns acolo și să zic că eu sunt Sergiu Cioiu în urma unor operații estetice, mi-am tras și barba, dar iată că acest lucru a fost desconspirat de Sergiu. Nu, ideea este să vorbesc eu despre el, pentru că bănuiesc că în această săliță micuță sunteți prieteni, cunoscători, fani, cum se spune acum, admiratori ai acestui actor, cântăreț, poet, compozitor. Mi-aduc aminte cu plăcere și îmi pare rău că trece timpul, acum câțiva ani, afară, în grădină, era mai multă lume, a făcut un recital extraordinar, tot alături de Vlad Crețu, acest chitarist absolut minunat, este liderul formației Supermarket. Îl vedeți alături de Paul Surugiu Fuego în fiecare duminică în emisiunea Drag de România Mea cu formația sa Supermarket. Virtuos chitarist, este unul din puținii chitariști care știu să se pună în slujba interpretului. De obicei, instrumentiștii caută să se afirme ei. Nu, Vlad are o discreție a interpretărilor și este exact ce-i trebuie lui Sergiu pentru momentele poetice extraordinare pe care ni le va oferi și în această seară. Vă spun sincer, nu știu nici ce va cânta, dar cu siguranță va face un rezumat din numeroasele sale discuri și cărți pe care le-a editat în ultimii ani în România. El vine din Canada în fiecare an, câteva luni bune, și de fiecare dată a făcut la teatru radiofonic extraordinar cu Biserica dintr-un lemn, cu Supliciul lui Constantin Brâncoveanu. A făcut spectacolul acela extraordinar Brâncuși la Târgu Jiu, pornind tot de la cele trei tripticul lui Alexandru Mandi, compozitor căruia este foarte dator și compozitorului este lui foarte dator, pentru că începând cu Vântule și cu celelalte melodii, Sergiu Cioiu a impus numele lui Alexandru Mandi, care era un compozitor poet, dar nu
era ceea ce se cheamă un autor de șlagăre și a venit Sergiu Cioiu, care era un tânăr actor atunci, a filmat pe scena teatrului foarte mic, în niște recitaluri alături de Dan Stoian și orchestra sa, și a impus numele acestuia. Apoi a făcut și un turneu în Israel cu melodiile lui Alexandru Mandi, un turneu de mare, mare succes. Asta pentru a sintetiza puțin din preocupările lui. De altfel, acolo la intrare aveți și cărțile împreună cu Marina Spalasare despre Liliana Tomescu, un volum extraordinar, a cunoscut-o bine pe această actriță plecată dintre noi, din păcate, după ce a apărut cartea, are CD-urile lui apărute la casa de discuri Eurostar. Deci, Sergiu Cioiu nu vine doar să se plimbe și să-și revadă locurile natale și prieteni. E foarte mare la acest lucru. Dar vine în primul rând pentru a ne dărui ceva din prea plinul sufletului său de artist. Eu am reproșat și o reproșez și acum de la microfon faptul că a revenit cam târziu în țară, timp în care o generație care l-a iubit s-a cam stins, ci tineri n-au apucat încă să-l cunoască foarte bine, dar iată sălile pline și la Teatrul de Revistă Constantin Tănase, unde l-am văzut de câteva ori, și toți cei care aveau sub 40 de ani, deci nu crescuseră în niciun caz cu el, au apreciat arta sa muzical-poetică. E, cam asta e, vom afla în această seară, ne vom desfăta împreună cu acest bard al poeziei și muzicii, dar nu înainte de a-l invita la microfon, mai am o surpriză, noi venim acum de la lansarea unei cărți despre casa de discuri Electrecord, unde de asemenea Sergiu Cioiu a scris istorie cu câteva discuri, vinil este adevărat, a împlinit Electrecordul 90 de ani și autorul cărții, Dor Ionescu, i-a și trimis cu autograf o carte lui Sergiu și acolo cu cine credeți că m-am întâlnit? Cu un puș de aproape 80 de ani, deci mai tânăr decât Sergiu, care ieri am plinit 82 de ani. La mulți ani, Sergiu! La mulți ani, puștule! Nu-i dai! O să-l vedeți imediat cum țopăie la microfon. Și acolo m-am întâlnit cu acest corifeu al jazzului, care este Florian Lungu, poreclit moșu încă de când era foarte tânăr, nicio legătură cu vârsta actuală, care mi-a oferit spre lectură o poezie extraordinară dedicată lui Sergiu Cioiu. Sergiu, să fii foarte atent. Spune dacă vrei ceva. Nu vreau să spun nimic altceva. Vreau să spun că sunt extrem de impresionat că moșu e cu noi. Moșu este o extraordinară colecție de bancuri, de anecdote. Este un spirit viu pe care îl apreciez enorm, este un om care este prezent întotdeauna și vorbește despre cele mai interesante festivaluri de jazz din țara noastră și sunt flatat de faptul că am poposit și în seara asta, după ce cu 2 ani în urmă a scris o cronică, poate una dintre cele mai frumoase cronici despre lucrările mele. Mulțumesc, Moșu! Mulțumesc! Tinere poet, vino pe scenă la microfon. Opera lui poetică merită o lectură la microfon. Trebuie să stai pe scaunul. Eu pe Sergiu îl iubesc, îl respect și acum 2 ani, așa cum a spus, când s-a aniversat 8 decenii de existență și nu de aceea care taie frunze la câini, ci cât se poate de fructoasă. I-am dat-o, normal, cu dedicație. Atunci am scris un, tot aici la Greenhouse, a fost un concert extraordinar, susținut de Sergiu împreună cu câțiva instrumentiști prieteni, care erau și ei foarte buni și a fost un regal de poezie bună și de interpretare afectivă, dăruire totală.
și am scris un articol despre el mai tare ca motocicletele, fiindcă acolo apară tot timpul pe calea Victoriei trec niște smintiți de ăștia care accelerează și câteodată sune zgomotul motocicletului. Eșapamentului e mai puternic decât ce se întâmplă pe scenă. Dar nu și în cazul lui Sergiu, care a avut acea prezență de forță și de cum să zic, putere de emanație care a depășit motocicletele. Și a fost așa de amabil și m-a invitat și astă seară aici. Pe 21, când mai este o întâlnire cu el, din păcate nu pot să fiu prezent, fiindcă sunt la un juriu la festivalul George, la concursul George Johnny Răducanu de la Brăila, dar am zis măcar acum să fiu și deși lucrurile se acumulează. Acum a fost astă seară și aniversarea 90 de ani de Electric Core, dar am făcut tot posibilul să ajungem aici și eu și Tavi. Și aș vrea să vă citesc o poezie pe care am scris-o cu niște rime, de fapt, că eu, poezia e ceva spun pentru mine și eu nu sunt poet, dar niște rime scrise cu suflet pentru Sergiu. Se numește, titlul este Felicii Sergiu. Gugușiut și dau în floare, petalele cântă în soare, galben, roșu, pal, oranj și cu puțin alb drept franj. Natura toată în orgasm, ca într-un erotic basm, înalță o simfonie sub acerului tipsie. Artistului Sergiu Cioiu, cântăreț, actor de soiu, îi urăm azi viață lungă, ani 100 să-i ajungă, pacea în suflet să-i colinde, sănătate cât cuprinde, scena să-i fie ursita, iar bani cu neminuita. Fie el și canadian, dar cu sânge de roman, ce la Paște, de la Paște la Crăciun, să adie un bânt nebun, să-i șleagă pe care l-a consacrat. Să-l vedem și pe ecran, mai ceva ca Stan și Ban, să-l admirăm la volan, în Ferrari, nu Logan, forțos, tânăr și ferice, poate o tonă să ridice, fă-ți frumos și îmbinge zmei, divinizat de femei. Fără echivoc, se urăm cu foc, numai bucurii, aplauze mii. De ziua ta îți dorim de 2022 de ori câte 12 luni de succese, 52 de săptămâni de realizări, 365 zile de împliniri, 8760 de ore de sănătate și 525.600 de minute inspirate. La mulți ani și la mulți fani, Sergiu! Am venit la ziua lui Sergiu.
într-o roată locuiesc. Aha, aha. Și într-una mă învertesc. Aha, aha. Într-o roată locuiesc. Aha, aha. Și într-una mă învertesc. Aha, aha. Iată copacii pe fereastră, iată-i cu frunzele în mare albastră, în marea cerului cu soare, cu soarele care mă doare. Azi în ochiul stâng răsare, mâine cel drept dispare. Această seară de octombrie, de-abia am spus la revedere lui septembrie cald. Septembrie galben. Seri lungi, viorii, fug zilele verii spre soare, trec stol cocorii, scad sus. Toamna vine, domol, din vară în vară, din iernii ocol. Septembrie cald, e în septembrie gri. Septembrie galben putem hoinări, septembrie cald. În octombrie, un octombrie în
care încă n-au căzut frunzele, dar o bună prietenă mi-a amintit aceste versuri ale lui Romulus Vulpescu. Da, este un scurt poem al lui Vulpescu pe care îl pomenim la 10 ani de la plecarea sa în eternitate, într-un septembrie gri. Acum, Barbozina, așa îi spuneam noi prietenii, sau Vulpingetorix, Romulus Vulpescu va fi cu noi, preț de câteva cântece. Oh,
Vă mulțumesc! Aceste cântece inspirate mie de poezia vulpesciană sunt tot ceea ce poate fi mai interesant acum după ce m-am citit această poezie și poate mai mult cu cât într-adevăr în septembrie sau în primul 10 ani de când s-a dus. Dar ce poet inspirat, ce renascentist în zilele noastre, aducându-ne bucuria unor lucrări din literatura universală pe care le-a pus la dispoziția noastră. Noi care ne iubim, ne iubim. Acesta e destinul. E simplu, hai să aud. Noi ne iubim, noi ne iubim, noi ne iubim, noi ne iubim. Noi ne iubim în paturi de împrumut pe o canapea îngustă fără perna, crezând că aventura de un minut devine lesne dragoste eternă. Noi ne iubim pe scenă într-un decor un sac umplut cu paie dintr-o piesă. Eu par un ceastru verde rătăcitor, tu ești o oră magică, prințesă. Noi ne iubim, la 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 la, noi ne iubim, la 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 la, noi ne iubim, la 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 la. Sperăm cu disperare amândoi că ne-e de ajuns o îmbrățișare în fugă și că statutul nostru de eroi nu poate apoteoza să-i distrugă. Noi ne iubim visându-ne în secret perechea pasionată și celebră, trăind în moarte fără de regret un scurt și iluzoriu act de febră. Noi ne iubim, la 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 la, noi ne iubim, la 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 la, noi ne iubim, la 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 la, noi ne canapea îngustă fără perna, crezând că aventura de un minut devine leste dragoste eternă. Noi ne iubim, dar cuplu consacrat, culcat calm în nopți lungi, fără alarme, am devenit doar într-un simplu pat în care am învățat cum se și doarme. Noi ne iubim, noi ne iubim, la la la, noi ne iubim, noi ne iubim, la la la, noi ne iubim, la la la, noi ne iubim, noi ne iubim, ne iubim, la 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 la, noi ne iubim, la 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 la, noi ne iubim, la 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 la, noi ne iubim. La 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 la. S-au dus vacanțele în odaia ta din care am plecat, în ultimele zile de vacanță, ușa în care nu mai are rost să bat și patul m-au uitat cu siguranță.
Mi-a mai rămas un singur sclav fidel într-un regat ucis de intrigi sumbre. E telefonul tău la care fac apel să mă ai voce muzical din umbre. Dar cifrul de semnale sună în gol, a timp oprit și gri ce ne desparte, complice cu-al absenței protocol, mai pică de pe raft murind o carte. Dar telefonul ferm, ironic și lucid, cu toate că-i trădat, mai înțelege că îmbrâncind un episod în vid, alt culcuș încoronez alt rege. Mai strâi amar un miros de tutun, răcit în amintiri și în dantele, și sun nebun, inoportun, sun, sun, dar nu se ating de receptor nici ele. Dar telefonul bătimaș tot cheamă lung, mecanic, ritmic, a sfârșit de lume, înnebunit că aparat și ciu, mâine n-are când revii să te sugrume. Adică partea superioară a unei lucrări vocale. Se cântă întotdeauna cu acompaniament. Este o piesă așezată bine, dar se bazează pe imitații. Vedeți? Se cântă lent, de o guristă oboscită, cu acompaniament de acordeonist chior. N-am acordeonistul, am în schimb un chitarist care vede vine prin ochelari. Într-un mediu tabagic, ceea ce nu-i cazul aici, cânta o cutră beată în crucea de piatră. Era o poamă de 14 bani, cu hoi talentat și cu ochii tirani, că se cordea cu fanți caramani în crucea de piatră. Puțea a tutun, a doftorii și a spirit, artiștii fraieri o încorona cu mirt, când îi făcea tratații la birt în crucea de piatră. Și se purta numai liliachiu de oful peștelui al mai spanchiu,
care în bombe pilar arahil, în crucea de piatră stăteam camizol penserat la geam, să mă vază tot scrai hoi ceam, cum n-a văzut răiei neam de neam, în crucea de piatră. Venea droaie, grubări, codoși venetici, mucoși de gimnaz, cu coșuri cănici, să mai fi fost doamne așa de gajici, în crucea de piatră. Venea și boieri de umblă în calești, și ambasadorii suspina la ferești, și pentru ea s-a tăiat șapte pești, în crucea de piatră. Zicea o marioală în vitan trepădușa, alege sară praful de ea și cenușa, că mâșia zici pena și curcudușa, în crucea de piatră. Da, niște mămici de la trei cuplărăi, cu niște coarde de pui de găi, o învidia, domnule, oameni răi, în crucea de piatră. Când nemerea moșterii mai de soi, clifturi înglișe și bumăști purcoi, cu aceștia făcea romanța în noi, în crucea de piatră. Dar dama cu un domn a plecat într-o zi, când striga oltenii la bune târzii, de ea de atunci nu se mai auzi, în crucea de piatră. Zic unii că are palaturi ca-n vis, că cântă-n șantanuri la nemți la Paris, că țațele nu se mai saturi de zis, în crucea de piatră. Căci așa ți se întâmplă destinul în viață, păcat că o să moară în străini cântăreață, putea să se ajungă la urmă și țață, chanter avec moi, hein? Allez, chanter, chanter, chanter avec moi. La, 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 la. Allez, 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 allez. Pálida și dură,
sărutată la bordură, patima spre-a mea dormiu. Mai aduni autografe și mai spargi plâng în pahare, pentru că orice are dreptul beat să facă gafe, îți mai stinge în palmă mucuri, ca Iisus să ai stigmate, mai compui măscări ritmate, mușterii să-ți bucuri. Cine ți-o zdrobi verte și ți-o reteza gâtlejul, cui ai să-i refuz prilejul, să-și asmută în tine febra, vârsta cui vei mai momio, ca destinul să știi de terfădură și lividă. Buona morte, amore mio, amaro mio. Cum spunea prietenul meu Romulus Vulpescu Barbozină, lăsați-mi masca frumuseții mele, chiar dacă întunecată vi se pare, nu fiți neliniștite de paloare și nu deplângeți dârele din piele. Nu regretați că mi-este rece gura și ochii splumburii după iubire. Nu-mi cereți să fiu fiecărei mire, cercetați cu buzele figură, nu-mi smulgeți masca dincolo de masca, e doar o grinda care înseamnă moarte, e masca moartă celorlalte moarte. Nebune care au vrut să mă cunoască, fugiți de-n adevăr, meniți să înșele, nu vă schimbați sărutul într-o întrebare,
dacă mincinoasă vi se pare. Iubiți masca îndurării mele. Lăsați masca frumuseții, chiar dacă întunecată vi se pare. Nu fiți neliniștite de paloare și nu-mi deplângeți dârele din piele. Nu regretați că mi-este rece gura și ochii splungurii după iubire. Nu-mi cereți să fiu fiecarei mire. Cercetați cu buzele figura. Nu-mi smulgeți masca dincolo de masca. E doar o grimă care înseamnă moarte. Masca moartă celorlalte, moarte. Nebune care au vrut să mă cunoască, fugiți d-un adevăr menit să înșele. Nu vă schimbați sărutul într-o întrebare. Chiar dacă mincinoasă vi se pare, iubiți-mi masca îndurării mele. Fugiți d-un adevăr venit să înșele. Fugiți d-un adevăr venit să înșele. Fugiți d-un adevăr. Domnul Vlad Crețu. Eram colegi, eram foarte buni prieteni, stăteam alături, schimbam poezii, el îmi scria patru versuri, eu îi răspundeam cu alte patru. Era un poet încă din facultate. El a devenit un actor încântător. Ba mai mult decât atât, a devenit și un baladist. Eu am compus primul cântec pe versurile sale. Ștefan Radov era un om solar, mai degrabă stelar, dacă îmi permiteți. Carul mare, car de stele, strângi povești, strângi surce, zdrențe fetice din noapte și le duci lecar departe. Fără cai și vizitiu, scârța, scârța prin târzii. Ah.
Repertoriul meu și merg la un alt poet pe care cel puțin din câte știu Romulus l-a iubit dedicându-i chiar acel poem Carmen Meretricis. Acest Carmen Meretricis a fost dedicat de Romulus Vulpescu lui Miron Radu Paraschivescu. Cred că lui Barbozina îi plăcea să recite din cânticele țigănești făurite de Miron Radu după Federico Garcia Lorca, iată nevasta mincinoasă. Credeam că e fată mare când am dus-o pe cărare, dar și eu ce minte proastă n-am bunghit că e nevastă. Opa! O fi fost ea ca zambina, dar mersei mai mult cu sila și pe urmă n-aș mai spune. Era noaptea de tăciune, felinarele s-au stins, licuricii s-au aprins.
Într-un colț când făcea fâțe, îi scap mâna pe la țâțe și treceau prin ea fiori ca miresmele prin flori. Poci să nu pici în ispită, mândră cum era gătită, că rochia îi strălucea de să bagi briceagul în ea. Era noaptea de tăciune, pomii înalți din altă lume și se auzea prin vâlcele cum urlă câinii la stele. Trecurăm și peste iaz, am mai sărit un pârleaz și-am culcat într-o grădină lângă un pom la rădăcină. Mi-am scos de la gât cravata și-a lepădat rochea fata. Scoți cuțitul din curea, ia cămașa cu dantea. Nici crinul pe ochii mei n-are piele ca ai ei. Nici un diamant de-ar fi, aia tot n-ar străluci. Șoldurile ei prindește, îmi scăpau să zici că-i pește. Șolduri mici de fată mare, când de foc, când de răcoare. Mama m-a făcut, așa drum n-am mai bătut. Călăream pe lună plină, trupul ei de ciutălină. Da, păi cum m-a desmierdat? Poți să spui când ești bărbat că doar noi fi candriu, nici o taină să nu țiu. Iubită și sărutată, plină de țărână toată, am purtat-o binișor până acasă, sub primăvor. Dimineața pe răcoare avea în ochi mărgăritare. Eu ca un țigan ce sunt, am obraz și am cuvânt. Dar pe cinste i-am făcut o cutie de cusut și dintr-ale mai frumoase galină și de mătase. Dar nu m-am îndrăgostit, numai unde m-a mințit muiere de om cu stare. Că e fată mare. Când am dus-o pe cărare,
peste inima amară. Bat un vânt prin țigănie, peste inima pustie, vânt ușor de primăvară, o, parfum de domnișoară. Treci vântul fără teamă, că nu te mai bag în seamă. Nici o pirandă împudrată, cu buzele de mușcată, poți tu vântule să treci, că dorul lor n-o să-l seci, și nici lacrimile lor, după rică de obor. Îl făceau toți zurbagiu, dar altul ca el nu știu, îl mai prima barbugiu, cuțitar, caramangiu, ca un fante de spatiu, că nu era nicio fată de el neamurezată, nici nevastă cu bărbat, să nu-l fi revenit la pat. Și avea ochii de migdale, de cât au la el cu jale, și-a chersul cântător, de cât au la el cu dor, rică, fante de obor. Când trecea prin cartier, avea mersul de boier, legănat și nepripit, unde se știa iubit. De se lăsa cu bătaie, că avea dușmane o droaie, atunci o făcea de oaie, că până să scoți cuțitul, el îți și lua piuitul. N-avea pe lume păreche, purta cercel la ureche și avea deștul înflorat cu o piatră de matostat. Noaptea când venea maton, zicea din gură domol, ca un vânt care se duce, în inimă s-o usuce, ca steaua tremurătoare, de clipește-n bolta mare. Uite, ăsta era Rică. El de nimeni n-avea frică, de nimeni nu se temea, cât este lumea de rea. Și cum venea într-o seară senină de primăvară, un țigan mai mărunțel se tot da pe lângă el. Da, Părică, o țigare! Când căta prin buzunare, parșivul cu mâna scurtă i-a băgat cuțitul în burtă. Rică s-a îndoit nițel, dar l-a muclit pe Mișel, de-a sunat și baba în el. Păi căreală mare în stradă! Au dat toți buluc grămadă, sângele curgea și roi ca apa dintr-un butoi. Toată partea muierească a sărit să-l oblojească, dar el nu voia deloc, se ținea doar de mijloc. Își a pus o barză în cioc, a aprins-o și a zâmbit. Ce? O să mor dintr-un cuțit? Până vine-i de la salvare, mai puci să trag o țigare. Așa era Rică tare. Se cruceau țiganii toți, mardeiași, giolari și hoți, și țigăncile înlemnite se tânguiau pe șoptite. Ce n-ar fi dat să-l ajute Rică la nauriu? Dar el drept ca pălimarul își ținea doar brăcinarul cu o mână apăsat și umbla în lung și în lat. Rică, fante în jungla, ieșea luna dintr-un loc roșie ca un bujor. Și bătea un vânt de seară, subțire pe un picioare, ca un plâng
dansă când suspine, dar salvarea. Nu mai vine. Erica s-a lăsat pe vine și s-a întins pe îndelete, răzimat de un perete. Craintos de bucurie se făceau călâmbie. Spune-mă, tot te mai doare? El tăcea cu ochii în zare. Vrei, Erica, să joci barbut? Dar el tot făcea pe mutul. Una când a dat să-l frece, a țipat. Că era rece. Și când a venit salvarea, el mai ardea țigara. Bate vânt, lacrimă pică peste inima voinică. Plânge inima amară, s-a dus în primăvară ca o apă da ușoară. Și ca fumul de țigară, cântă-l gherz și du-l departe, Erica. Fante de moarte. Domnul Vlad Crețu. Un mare chitarist, după opinia mea, un suflet extraordinar, un prieten credincios. Și spunea prietenul Ursulescu un lucru foarte just. A acompania un artist sau un artizan ca mine, nu-i lucru ușor. Să simți fiecare detaliu, n-aș putea să spun decât că sunt absolut bucuros și înzestrat cu un asemenea acompaniator. Mulțumesc, Vlad Crețu. Și eu îți mulțumesc, dragul meu, Sergiu. La mulți ani, sănătoși, frumoși, binecuvântați. Să știi că ești un model pentru mine și să știi că visez ca la 82 de ani, când o să-i prind, să am această vitalitate pe care tu o ai. Te admir tare mult! Acterente, te fură fete, le duce apoi în baltă, le pune de se scaldă. Tata scând le invită, le duce în ispită. Terente, acterente, senzații violente. Terente, într-o seară, văzut domnișoară cu perle și safire, care l-a scos din fire. Titina, ea se cheamă, familie de seamă, cu tatăl președinte, care o iubea fierbinte. Titina logodită, tânăr de elită, uită de angajamente, văzându-l pe terente. Cu dânsa împreună îl scoate în lumea bună. Terente și Titina se plimbă cu mașina. El vorbe dulci, spune că vrea să se cunune. Și atunci Titina vine cu perle, cu rubine, cu averile toate, cu
nestemate, averile toate cu bănuși nestemate. Tardați când o invită, se simte măgulită, în timp ce mâna-i pune pe colier, el spune: ești dulce ca o miere, te vrei să-mi faci plăcere, frumoasă domnișoară, oftește astăzi seară. La mine, la moșie, să tragem o beție, terende, ah, terende, tăhar de sentimente, terende, și titina, fugiră cu mașina, în noaptea fără lună, și totul merse strun. Și după ce o bată, pe încrezătoarea fată, de toate o dezbracă și baltă o neacă. Terente, ah, terente, terente fură fete, le bag apoi în cufăr, le cântă flori de nufăr, și crâncen le ucide prin mijloace perfide. Terente, ah, terente, în astfel de momente, și n-am mai dat pe acasă titina cea frumoasă. Dar domnul președinte, stimatul ei părinte, anunță și armata ca să-i găsească fata, pe când terente saltă cu lutra lui prin baltă. Se întoarcă, jandarmerii iau din barcă și îl întreabă unde pe victimă ascunde. Apoi arată toate averile furate, chiar rochea ce-o lăsase titina de mătase. Terente, dacă vede, aceasta se repede, în baltă fiindcă poate, sub apă să noate. Dar până se se scufunde, un glonț în el pătrunde, și-așa muri Terente, lipsi de argumente. Terente, ah, Terente, Terente fură fete, Terente hoț de baltă, pe lume cealaltă. Oh! Terente, ah, Terente, Terente fură fete, Terente hoț de baltă, pe lumea cealaltă. În asentimentul tuturor celor care n-au vrut să mă părăsească și au făcut tot ce au putut ca să vină să mă vază. Revin la poezia lui Radov. Să trecem la un lucru mai interesant, în sensul în care putem să cântăm împreună. Trec fetele toamna. Deci să trecem de la titina la Ileana, la Maria, la Ioana. Trec fetele toamna, Ileana, Maria, Ioana. Trec fetele toamna,
Ileana, Maria, Ioana, cu ochii de struguri, cu sânii de mere, trec purtând pe șolduri fântâni de plăcere. Să trec peste marele poet Adrian Păunescu. Unii au realizat în timp cât de mare a fost. Am luat unul din poemele lui și mi-am zis să-l cânt. E un poem care a inspirat și pe alt coleg folchist, dar se pare că și cântecul meu poate fi luat în considerație. Nu e nimic. Nu, nu e nimic. Nu e nimic. Nu e nimic. Nu e nimic. În lumea plină de urmări, eu sunt un om pe niște scări. În lumea plină de urmări, eu sunt un om pe niște scări. În sus ce e, în jos nimic. În jos ce e, în sus nimic. Vorbesc cu ceilalți care au fost și în sus și în jos. Și nu-i de zic eu însumi, spun de locurile pe unde am fost. Nu e nimic. Oh, oh. Nu e nimic. Oh, oh. Nu e nimic. Oh, oh. Nu e nimic. Nu e nimic.
vecinul meu presește ciori, vecina mea presește farduri. Abia m-am ridicat din garduri și mârind în joase salturi. Eu sunt un om pe niște scări, eu sunt un om pe niște scări. Nu e nimic, nu, nu e nimic, nu, nu e nimic, nu, nu e nimic. Vecine, domnule străine, nu înțeleg ce aveți cu mine. Vecine, domnule străine, nu înțeleg ce aveți cu mine. Știu, scările ne sunt comune, dar trec atât de rar pe aici. Portarul însuși poate spune că am ambiții poate mici. Din când în când mai vin pe acasă, de ce vă supărați când vin? Arare talpa mea apasă pedalele cu pas străin. Nu, nu e nimic. Nu, nu, nu e nimic. Nu, nu e nimic. Nu, nu, nu e nimic. Vecina mea prăsește farduri. Abia m-am ridicat din garduri și mărind în joase salturi. Eu sunt un om pe niște scări, eu sunt un om pe niște scări, eu sunt un om pe niște scări. Dacă vreți să fim baladă, ci fiindcă eu nu am o stea, accept râvnesc, visez să cadă un corb nervos la moartea mea. Așa că vă implor, zâmbiți în lumea plină de urmări. În care farți și ciori presiți, întunecați și spălăciți, în lumea plină de urmări, lăsați-mă să fiu pescar. În lumea plină de urmări, lăsați-mă să fiu pescar. Lăsați-mă să fiu pescar. Lăsați-mă să fiu pescar. Doamnelor și domnilor, în această seară cu noi se află și poetul care m-a inspirat, Geo Bocza, cu cântecul brontozaurului. E interesant subtextul acestui cântec. Brontozaur, dat cu aur, cel mai de temut palaur. Spune-mi de ce ți-ai ascuns gându-ți rău de nepătruns. Tocmai cum scrie la carte, la marginea merii moarte. E, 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 la. La la e e un
Ciao, brontozaur, lat cu aur, strâne pământ de dinozaur, un ochi galben cu altul închis, păzești poți de nedeschis. Tocmai cum scrie la carte, la marginea mării moarte. E, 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 la, e, e, la, la, e, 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 la, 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 e, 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 la, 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 e, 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 la, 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 e, e, urude, ba, ba, be, bu, bu, be, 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 ba, be, bum, ciao! Brontozaur, dat cu aur, wow! Oare cine ți-a fost faur? Fiară de apocalips, cu un ochi galben, cu altul închis, tocmai cum scrie la carte. Doamne drăguțe, mi-au scris că ar vrea să audă cântecele tinereților, domnilor lor. Așa m-am gândit, văzând aplauzele dumneavoastră tumultoase, să viu și să cânt unul, două din cântecele acelea. Și-n fructele coapte și cred în lumina de zi și noapte și în soare și în stele. Cred în primul sărut, în uitare și amintire, și cred în prieteni, cred în iubire și în poemele mele, și în poemele mele. Cred în vânt și în ploaie și într-un
colț de odaie, în chemări și tăcere, credând gând și în putere. Cred în omul ce știe, cred în omul ce scrie, cred în omul ce învață, cred în viață. Să privești adevărul în soare și atunci când te aleri și atunci când te doare și în puterea ai de plin, în puterea ai de plin. Cred în drumul spre mâine, în mireasma de pâine, cred în eternitate. Cred în lupta aprinsă, cred în mâna întinsă, cred în jocul pe față, cred în viață, cred în viață. Floare-ți grăbită să zboare în vacanță. Tu limpezești cu zefir și firele gândului. Par nepustești uragan împotriva pământului. Tu care faci să se lege în dragoste florile și-apoi sub praf și țărânele întuneci culorile. Dar tu faci să fluture flori și nele speranțele. Și răsuflarea-ți grăbită să zboare vacanțe. Tu limpezești cu zefirul și firele gândului. Dar năpustești uraganul potriva pământului. Spre sărată pe ani sămânța rodirilor și pustiești într-o clipă orul împlinirilor. Vântule, vântule bun, stai! Un cuvânt să-ți mai spun. Vântule, cine te-a pus să-mi înfrunți plăsmuirile? Visele urcă mai sus decât nemărginirile. Oricât ai crede stăpân, hai încearcă-n puterile. Eu fără teamă rămân să-mi veghez primăverile și-am să te frâng în fii coș
marul copilu. Am să te strâng când dai fidel și rugul câmpilu. Te voi iubi când vei fi lăutarul iubilu. Simple, vânt nebun, nu, n-am nimic să-ți mai strâng. S-a întâmplat, nu mi-a spus nimic și-a plecat.